tu te invităm să mai tragi niște concluzii. Poți să oferi? Ce-ți vine în minte acum sau ce se inspiră? Da, într-adevăr, prin continență se poate obține o stare de extaz deasupra capului. Aici îți apare acel spațiu de punctaurii de fericire. Adică energia se ridică din coloana vertebrală, se duce și, deci prin compensarea, adică prin înfrânarea pierderii energiei, de fapt se ridică energia. E ridicată deasupra capului și intră în starea de extaz. Însă nici asta nu este o problemă. Problema este să o transformi în viața de zi cu zi, în dragoste, în grijă, în atenție față de ceilalți. Asta este problema. Și se reușește în măsura în care nu o risipești, atunci ea se transformă în iubirea sufletului. Deci când energia aceasta a trupului nu este risipită, deci de fapt această energie a fost dată numai pentru procreere și pentru iubire, adică pentru exprimarea sufletului. Sufletul se potențează foarte mult cu această energie și simte nevoia să dăruiască tuturor grijă, atenție, să-i slujească, să le facă bine. Deci ea este transmutată. Și pentru asta a fost dată această energie și pe toată durata vieții. Și la femeie și la bărbat. Ca să se exprime sufletul, nu ca să fie irosită. Într-adevăr, se poate obține prin continență această stare, dar este locală, durează puțin și ideea este că trupul fiind 0,5-35%, va trebui după aceea să plătești această energie, chiar dacă ai obținut un extaz de moment, trebuie să o plătești pentru că ai rosit-o pe un scop pentru corp. Deci ideea este să nu o folosești pentru corp, să o folosești pentru suflet și să o transformi în dragoste. Dar deci nu este nici această soluție de continență, nu este ultima soluție. Ea este doar ca să-ți dai seama că nu obții totuși o calitate a vieții de zi cu zi, o schimbare a vieții de zi cu zi și ăsta este scopul final. Adică să trăiești dragostea divină, să trăiești extazul divin în orice acțiune pe care o ai tu. Adică să te bucure totul în mod egal. Adică un fel de extaz continuu, un fel de orgasm continuu pe care îl obții în măsura în care tot dăruiești celorlalți toată dragostea ta. Acolo, atunci este finalitatea acestei energii. Dacă obții această stare, această energie își face lucrarea. Deci ea este numai caz pentru exprimarea sufletului. Îl potențează extraordinar de mult. Nu mai e niciun fel de rușine că tu te supui, că slujești celorlalți, devine o mare bucurie pentru că energia aceasta din spate te susține și nu vezi nicio reticență să te supui celorlalți sau să-l slujești. Vezi o mare bucurie. La noi, pentru că facem slujire și supunere fără suportul acestei energii, ni se pare greu, ni se pare rușinos, ni se pare dificil, nu ne vine, pentru că o facem din ego. Deci nu avem suportul unei energii de calitate superioară care se poate să ne aducă bucurie în această slujire. Cei care merg în lumea de dincolo prin experiențe near-death experiences, deci în apropierea morții, asemănătoare cu moartea clinică sau coma, când vin înapoi se fac slujitori de ce s-au încărcat. Această energie care era înainte concentrată pe obținerea unor satisfacții ale trupului, este acum folosită exclusiv pentru slujire. Pentru că toți își lasă toate meseriile lor și banii pe care îi au și se fac slujitori. Din cauza asta, pentru că această energie este deja, ei au înțeles că este dată numai pentru dăruirea, adică numai pentru iubirea sufletului, numai pentru manifestarea însușirilor divine. Asta este concluzia mea. Că, într-adevăr, prin continență se obține
acel extaz divin deasupra capului, intri în punctele alea de fericire și ce dacă? Că după aceea nu reușești în viața de zi cu zi să-ți exprimi dragostea. Nu. Ea trebuie folosită în însușire divine, în manifestarea însușirilor divine. Și atunci însușirile divine nu mai sunt o rușine, nu mai sunt o greutate, nu ți mai este dificil să îi ajuți pe ceilalți, din contră. Abia aștept să-i ajuți. Că uite, zicea Emma și mi-a plăcut foarte mult, pe suflet îl bucură să fie de folos, de ajutor, să slujească, îi aduce cea mai mare bucurie. Deci când această energie este folosită pentru această manifestare a însușirilor dumnezeiești pe care le avem noi, ea de fapt ne duce spre Dumnezeu. Și numai așa. Deci această energie ne-a fost dată ca să îl atingem pe Dumnezeu. Nu pentru trup. Dacă scopul este trupul, atunci este irosire chiar prin continență. Scopul trebuie să fie dincolo de lumea aceasta, nu trupul. Și în măsura în care noi, spre exemplu, pornim simplu din dăruire pentru ceilalți, atunci această energie începe transmutarea energiei sexuale și se transformă în energia sufletului. Te cuplezi pe suflet. Și această energie care este acolo se ridică și este folosită pentru... Apare o dragoste, pieptul expandează. Nu știi ce este drag să faci orice pentru toți ceilalți, este cea mai mare bucurie pentru tine, este continuă și îți dai seama că nimeni nu se poate lua niciodată. Și acest sentiment că nu poți să o pierzi niciodată și că este natura ta, este cea mai mare bucurie, pentru că este continuă. Noi căutăm în celălalt, în dragostea aceasta amoroasă, fizică, noi căutăm acea iubire divină care este continuă, dar nu o găsim așa. Pentru că scopul din spatele ei este scopul obținerii unei plăceri, dacă nu a trupului prin pierderea energiei, totuși tot a trupului prin obținerea extazului acela deasupra capului, dar care nu durează. Deci folosim corpul ca să obținem acel extaz tot pentru corp. Și noi, asta este important, să nu, în măsura în care nu cauți nimic pentru corp, atunci cauți totul pentru suflet. Deci în măsura în care corpul este micșorat și limitat la maxim, sufletul este mărit. Asta este sensul acestor dezbateri pe care le avem în școala iubirii. Să ajungem să înțelegem că la Dumnezeu nu se poate ajunge decât în măsura în care limitezi materia. Pentru că materia este secundară, materia doar ne ia din viață, din energie. Cu fiecare act sexual noi pierdem viață, noi mai murim puțin și nu îl atinge pe Dumnezeu. În spatele iubirii umane este totuși această dorință de a-L atinge pe Dumnezeu, dar nu poți să-L atingi prin instrumentele trupului. Trupul trebuie depășit. Depășirea trupului, a materiei și a lumii este soluția atingerii lui Dumnezeu și pe de altă parte este soluția de înaintare în lumea de dincolo. Pentru că în măsura în care în viața noastră de aici noi nu mai căutăm viața, nu mai căutăm satisfacțiile ei, noi vom căuta cerul. Deci numai așa. Deci puterea noastră de a ne înfrâna și de a ne abține și de a nu pierde această energie pe mâncare, pe satisfacții de toate felurile pentru simțuri, este puterea ascensională în lumea de dincolo. Noi am venit aici pentru depășirea lumii. Depășirea lumii este raiul. Asta este miza, este maximă, ca în mijlocul atracțiilor vieții să ajungi să nu le vrei. În momentul în care nu le vrei, așa cum spuneai tu, Mihaela, atunci vrei cerul și acela este raiul. Și dacă nu-l obținem aici pe pământ, dincolo nu avem șanse să-l obținem. Deci trebuie când la sfârșitul vieții să nu termină viața ta cu credința că a fost important o satisfacție din lumea aceasta. Niciuna nu este importantă. Dacă crezi că lumea și ai căutat în lumea asta o viață întreagă satisfacțiile trupului, nu se poate urca. Acela este iadul. Trebuie să ajungi să înțelegi că lumea este doar un mijloc de ridicare în lumea de dincolo, cât mai apropiat pentru că timpul majoritar noi îl petrecem dincolo. Timpul în viața aceasta este echivalent cu un minut față de infinitul de dincolo. Noi aparținem acestei lumi, suntem străini de ea. Când vine sufletul aici, nici nu-l interesează. Nu-l interesează lumea aceasta, este străină.
Deci tot ceea ce noi dorim cu corpul și cu ego-ul nostru, sufletul este străin. Nu le vrea, nu le înțelege, nu le interesează. Noi aparținem altei lumi, venim din altă parte, deci suntem mesageri ai cerului, suntem îngeri pe pământ, suntem, să zicem, extraterestri cu toții. Nu e patria noastră, pământul. Nu trebuie să ne preocupăm de el în mod exagerat. Nu înseamnă nimic. Pământul este dar ca o șaradă. Este o provocare, este o ghicitoare, este mijlocul prin care, sprijinindu-ne și nedorind atracțiile lumii, noi vom urca. Este metodă de urcare ca o trambulină care ne aruncă cât mai aproape de Tatăl Ceresc și miza este foarte mare, pentru că cu cât ești mai aproape de El, cu atât ai mai multe grade de libertate. Deci noi, în măsura în care căutăm plăcerile trupului sau ale simțurilor, ale materiei, noi pierdem suflet, pierdem înălțare, nu putem să trecem în lumea de dincolo de praguri și rămânem în zona de jos, unde este zona dedicată acelor sufletele care au considerat materia cel mai important lucru în viață. Nu. Momentele acestea, spre exemplu, când obții o satisfacție a trupului, sunt vămi. Și în 3 minute la ieșirea din corp ni le va arăta. Uite, aveai ocazia să te oprești și să înțelegi că materia nu înseamnă nimic. Și tu ai căutat-o. Pac, ai mai căzut puțin. Și sufletul bifează sau se debifează singur și se duce pe vibrația pe care o merită. Noi creștem în vibrații numai când refuzăm lumea. Și pierdem vibrație, deci pierdem suflet în măsura în care căutăm bucuria simțurilor. Trebuie să ajungem la nivelul în care să nu le vrem, să înțelegem rostul acestor energii care ni s-a dat de către Divin și să le folosim pentru rostul lor, nu să le irosim. Eu înțeleg că de 100 de ani de zile, când a intrat feminismul acesta, această stimulare a apropierii sexuale continue prin toate modurile este de fapt o metodă de stinție masă, pentru că stăpânii la lume știu foarte bine că noi irosim energia vitală și murim repede. Ne stimulează să irosim viața în toate modurile. Prin mâncare de 3 ori pe zi, prin consumerism, prin casă mare, prin mașină frumoasă, prin multe haine. În toate modurile ei ne iau viața. Exact cum spunea Mircea, sunt acolo niște ființe în planurile de jos care se hrănesc cu această energie pe care noi o cedăm. Noi trebuie să nu mai cedăm viața pe materie, ci să facem economie de viață dacă vrem să trăim și să supraviețuim pe acest pământ și să folosim timpul petrecut aici pentru înălțare. Nu ne-a fost dat acest timp ca să-l irosim pe materie și ca să nu vrem materia. Este singura soluție de înălțare în lumea de dincolo. Asta a fost de când lumea de mii de ani, toți înțelepții lumii, numai acest lucru îl spun. În cărțile Sfinților Părinți, Patericul Egiptean, Filocalie, toți sfinții arată acest lucru. Singura soluție de apropiere de Divin este să nu vrei lumea. Exact cum spun indienii, neti, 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 nimic din lumea aceasta nu sunt eu. Ce căutați acolo? De ce o vreți? Dacă nu găsești pe Dumnezeu, o să avem un sentiment de regret, care este iadul, cumplit. Că am irosit viața pe ceva care nu are niciun fel de valoare. Și spuneam și ieri, în emisiuni, eu în lumea de dincolo, eu nu am văzut mașini, case mari și bani sau bănci. Nu am văzut nimic din asta. Deci tot ceea ce caută oamenii nu există. Nu există. Dincolo de fluviul de gânduri. Dar până la fluviul de gânduri există o lume fizică asemănătoare cu lumea de aici, dar în care legile fizice sunt date peste cap, nu se mai potrivesc deloc, dar este o lume care seamănă cu visele urâte pe care le avem noi uneori, unde toate lucrurile sunt complicate. Deci am venit aici pentru dincolo, nu ca să căutăm, să obținem satisfacții sau un câștig din lumea aceasta. Am venit să depășim lumea. Ăsta este sensul existenței noastre. Nu așa, Mircea? M-ai lăsat fără cuvinte. Da? Știi de ce? Pentru că materia, care este energie joasă, nu poate satisface sufletul care este energie înaltă. Deci ceea ce este jos nu poate hrăni ceea ce este foarte sus. E de altfel.
Deci energia este de un fel, sufletul este altfel. Și materia în viața ei, în veșnicie, nu se poate să ne satisfacă. Deci noi căutăm fericirea și împlinirea și încărcarea cu energie acolo unde nu o găsim niciodată. Deci materia nu ne poate da energie, doar ne ia. Deci noi când căutăm orice satisfacție în lumea asta, noi de fapt murim. Prin orice. Prin o haină mai frumoasă, prin o mașină mai drăguță, prin o casă mai mare, prin mai mulți bani, prin orice. Prin satisfacții ale simțurilor, noi pierdem viața. Din cauza asta, ca să câștigi viața, trebuie să restrângi viața. Cu cât restrângi mai mult viața, cu atât câștigi mai multă viață. Deci nu trebuie să ai dorințe din lumea aceasta pentru că nu-ți folosesc la nimic. Lumea doar îți ia din viață și nu-ți dă absolut nimic. Pentru că este de un ordin inferior. Ceea ce este inferior ia energie de la ceea ce este superior. Deci tu când mănânci, spre exemplu, ciocolata sau prăjitura îți ia din energia vieții. Tu te bucuri de fapt nu de ciocolată, ci te bucuri de energia pe care de fapt o pierzi din tine. Asta este sensul vieții. Noi nu avem ce căuta în lumea aceasta, ea nu folosește decât la desprindere. Adică în mijlocul atracțiilor ei să nu le vrei. Când nu le vrei, atunci urci. Spre exemplu, vii foarte obosit de la serviciu, ai vrea să stai jos și nu stai jos. Exact cum a zis Mihaela, nu? Vreau să stau, îmi venea să stau și nu am stat. În momentul în care nu a stat, energia care s-ar fi pierdut stând acolo, pe comoditate, a încărcat, a deschis poarta cerului, a încărcat cu energie subtilă și a putut să traverseze cele 12 ore mult mai ușor. Deci, asta este sensul noi, bătălia este pentru energie. Pe energia aceasta se bat și ființe ale întunericului care sunt în planul de jos din lumea de dincolo. Noi când ieșim din corp ne întâlnim cu aceste ființe ale întunericului și sunt groasnice. Dar sunt corespunzătoare vibrațiilor pe care le avem noi. Deci din cauza asta noi pe pământ trebuie să folosim acest timp pentru ridicarea vibrației, să trăim ca suflet pe pământ și să nu ne intereseze niciodată materia, pentru că altfel nu avem șanse de urcare. Ne surprinde faptul când ieșim din corp și ne dăm seama că se ridică conștiința, care este modelul ideal, cum trebuia să fim și nu am fost, și aceea ne judecă, ne dăm seama că nu putem să urcăm și apare o stare de regret care este cumplită și este iadul, ne duce imediat în zona de jos deschisă de liecioară, în moartea morții și desăvârșirea. Noi am venit aici ca să urcăm mai sus. N-am venit să ne facem bucurii, ci din contră, ale trupului sau ale materiei, ci din contră să le depășim. Depășirea înseamnă întărirea sufletului, înseamnă energia ascensională. Cu fiecare înfrânare a noastră, cu fiecare refuz de prăjitură și așa mai departe a materiei, de a sta jos, de a căuta comoditățile, cu fiecare refuz al materiei, noi urcăm în lumea de dincolo, ne încărcăm cu viață și, pe de altă parte, avem și multe bucurii, pentru că viața noastră devine foarte plăcută, Dumnezeu are grijă de tot, ne dă tot ceea ce avem nevoie, fără să ne străduim, fără să ne zbatem. Și, pe de altă parte, avem și o bucurie imensă, pentru că bucuria este furnizată numai când te comporți ca o ființă divină comună, când faci totul pentru ceilalți, atunci primești cea mai mare fericire posibilă, pentru că ești o ființă comună și nu uneu separat. În momentul în care căutăm interesul propriu, deci interesul material și interesul propriu, noi ne vedem diferiți, pe ceilalți îi vedem adversari și dușmani și intrăm în război și în conflict cu toată lumea. Dar, ceilalți fiind divinul, intrăm în conflict direct cu Dumnezeu. Și am observat și chiar recent în grup, în momentul în care cineva atacă la persoană, îl atacă pe Dumnezeu și apare suferința imediat și din partea cerului apar tot felul de neplăceri în viața omului respectiv. Deci noi trebuie să ne purtăm aici ca o ființă a cerului, nu ca un eu izolat, pentru că nu suntem așa ceva, niciodată. Doar nu știm. Și tot efortul care se face este să nu ne dăm seama cine suntem noi cu adevărat. Ne lipesc în toate modurile posibile de materie și ne amețesc așa ca șarpele acela boa din Cartea Junglei. Nu? Ne vrăjesc așa, știi, și ne stăm vrăjiți, ne ducem în supermarket, ne luăm o mașină mai frumoasă, nu știu ce, dar noi am pierdut viață și apare conflictul. Am avut, chiar a intrat acum, am impresia pe canal, o discuție pe care am avut-o cu Florentina,
în care povestea despre, am impresia că este cea care e cu traducere, a avut o doamnă cu o situație dificilă, soțul bancher, director de bancă în Elveția, o casă cu nu știu câte zeci de camere, 4 mașini, deci o situație extraordinară. Fata ei avea nu știu ce boală gravă, băiatul nu mai vrea să vorbească cu ea, soțul a plecat la alta, deci distrugere totală. Deci noi când punem materia pe primul plan, materia respectivă ne ia din viață și apare degradare vieții noastre și suferință. Deci noi când căutăm, vrem materia, vrem să murim repede, de fapt. Și asta se întâmplă. Nu putem să punem scopul din materie. Materia nu poate să fie scop în viața ei. Fie și omul, spre exemplu, se roagă și cere ceva pentru el de fapt vrea să moară mai repede și îi se dă chestia aceasta. Pentru că Dumnezeu nu poate să amplifice materia, să-ți dea ceea ce vrei, pentru că ți-ar crește ego-ul și imediat forțele cerului vor veni să te distrugă. Pentru că este ceva pe care nu l-ai obținut cu efortul tău propriu. Deci când noi cerem să ni se dea sănătate, reușită la examen sau așa mai departe, nu ne dă nimic, ci amplificăm situațiile neplăcute. Asta se întâmplă. Sau când mergem la doctor și încercăm să ne vindecăm corpul, când vindeci corpul și nu vindeci sufletul, atunci boala urcă pe alt organ și devine mai agresivă. Dar să știi că medicii știu asta. Ei sunt ca un fel de călăi. Pentru că când vindeci efectul, când cauți să vindeci efectul, nu vindeci cauza și atunci vei fi automat dus pe nivele superioare de suferință. Deci ne aruncă spre o durere și mai mare. Ne aruncă în iad. În mod normal se poate ajunge la fericire și la sănătate numai prin dăruire, că este doar o problemă de energie. Deci când facem totul pentru celălalt și pe noi ne uităm, ne încărcăm cu energia vieții, când ne înfrânăm în toate situațiile de viață, câștigăm energie, pentru că boala vine ca să oprească, de fapt, prea mult bine pentru sine. Adică lipsă de iubire pentru ceilalți. Adică dăm prea puțin, luăm prea mult. Și în cauza asta, noi, viața de dimineața până seara, trebuie să ne gândim cum putem să îi ajutăm pe ceilalți și cum putem să ne înfrânăm. Cu fiecare atracție care vine din față, în momentul în care îi spui nu, te-am mai încărcat cu o bucată de energie și apoi vin situații minunate în viața ta, dar trebuie să fii atent că vin nu ca să-ți fie ție bine, ci ca să te piardă. Dacă te-ai dus și te-ai legat de ele, te-au pierdut și te aruncă din nou jos la pământ. Deci este un mecanism din acesta de încărcare, de fapt, cu energie, dar trebuie să știi că trebuie întotdeauna să cedezi binele tău, să nu te aperi, să nu te protejezi niciodată și să te lași mereu în toate situațiile de viață și să te înfrânezi. Capacitatea de înfrânare este capacitatea de urcare în lumea de dincolo. Puterea de înfrânare este raiul. Cu cât tu zi de zi ai adunat cât mai multe motive și momente în care tu te-ai limitat, cu atât mai fericit vei fi în viață. Ziua ta de mâine va fi minunată și de ce n-ai vrea asta? Nu, Mircea?